Bună, ați venit la Jinx.ro. Astăzi suntem cu Apex HD, îl vedeți Salut. acolo. Astăzi ne vom întrece eu cu Apex HD. El va pune cronometru să vedem în 5 minute cine face cea mai frumoasă casă și cine face mai repede. În 5 minute vom face casă. Și start. Începem. O să aleg această piatră și începem. Nu contează cine e mai frumoasă, dar cine mai repede. Deci nu contează care e mai mare și care e mai mică, principalul să vedem cine face mai repede o casă. Lui Apex HD e mai mare. A trecut deja 2 minute. Și nu știu dacă o să reușesc. În perete am gătit. Poți să vedeți ce a făcut Apex HD. A mai rămas încă 2 minute. Casa mea o să fie mai simplă. O să mai decorez înăuntru. Știu că am făcut o casă simplă, dar Apex HD a făcut-o mai mare, dar eu am făcut-o mai mică. Pentru că a mai rămas încă o minută până la sfârșit, vom pune încă 3 minute pentru decorații Și alte chestii.
La sfârșit, cum ne vom arăta casele, vă rog în comentarii să scrieți care v-a plăcut mai mult. Nu ne vom supăra dacă veți scrie ce. Nu ne vom supăra unul pe altul, că asta a fost numai un concurs simplu. Nu o să ne... Au trecut 5 minute, dar mai adăugăm încă 2 minute. Până să dispară creaturile acestea cum mă nervează. Vom opri cronometru pentru a dormi ca să fie ziua. Să vedeți casele care le vom face. Îmi pun patul acolo și acolo o să-l las. Este 5 minute, a trecut 5 minute și 46 de secunde și 78 de milisecunde. S-a făcut dimineață. Eu deja am terminat casa și îmi fac decorațiunile. Am pus câteva tablouri. La mine s-a schimbat deodată casa. Nu știu cum, ce s-a întâmplat. Chiar nu știu ce s-a întâmplat. Pământul e verde cu negru. La mine este tot normal, se vede bine. Dacă nu veți înțelege aceasta, voi pune o poză, voi fotografia casa lui Jinx și voi pune în descriere sau în comentarii. Să nu uitați să vă duceți să vă abonați la Apex HD. El tot face jocuri. Nu știu ce s-a întâmplat cu casa mea, dar voi pune o poză să vedeți cum arăta casa mea. Voi face ca niște scaune.
terminat și masa cu scaune. Dacă înțelegeți cum arată casa, să scrieți în comentariu. Vă arăt ce face Apex HD. Acum își trece timpul. Câteva secunde și trece timpul. Gata. S-a terminat timpul. Să vă arăt de sus cum arată casa mea. Și uitați cum arată casa lui Apex HD. Prima dată mi se întâmplă așa ceva în Minecraft Pocket Edition. Și am revenit din nou să vă arăt casa lui Apex HD. S-a făcut basen. O să mergem înăuntru să vedem ce a făcut. Din greșeală. Pat frumos, bibliotecă, scaun. Casa lui e mai mare și mai frumoasă. A mea e mai simplă. Apex HD fotografiază casa mea să o arete. O să pun o fotografie și o să vedeți. Așa arată înăuntru. Cu voi a fost Jinx.ro și Apex HD. Să nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa, pa! Să scrieți în comentarii care casă a fost mai frumoasă. Pa, pa!